la cirești. Odată vara pe la moș, cum sunt copiii pofticioși, mă apucă în amiaza mare că vreau cireșe de mâncare. Și numai îndoi copaci din sat erau bune de mâncare, rumede și roșioare, coapte în duminica mare. Stau un pic și mă gândesc, și pe loc îmi amintesc, la Moș Vasile sunt cireși. E unchiul meu, o să mă lase să iau de o poftă pe o măsea, dar dacă nu mă va lăsa, mă gândesc, mă răsucesc și la poartă mă trezesc. Să rămână, mătușică, să-mi trăiești, nepoate. Aș fi vrut să-l văd pe Ion, apoi nu se poate, că s-a dus cu moșul tău Vasile la cetate, vine mâine, atunci rămâi sănătoasă. Mă duc singur la scăldat, să rămână, am plecat, dar făcându-mă că plec, eu cătesc în gândul meu. Ce noroc mi-a dat Dumnezeu! Peste gard, hop și țop, am ajuns sus în cireșul copt și încep a cărbăni fără gând de mă opri. Cireșele coapte bine la nedește la mine, dar când mă simțeam mai bine, o mătușa cu jor de mine. Dar bine, nepoate, aici ți-ai scăldatul. Minți și umbli cu furatul, ei lasă că ți-arăt-o ție. Coboară-te jos la mine, ei în loc să cobor, ei să-i cănepa în artă și încep să fug de zbor. Dar mătușa mea, negând, ea a se lăsa. Și eu fug, și a fugă, îmi fuge, și eu fug, și a fuge, și a fuge, și eu hop, am culcat terenul tot. Apoi mătușa s-a împiedicat, eu spre gard am apucat și numai dintr-o săritură, speriat pe măsură, am ieșit din bătătură. Către țară Moș Vasile, direct la poartă noastră. Ești la poartă, măi Ștefane, să-ți povestesc o întâmplare, dar să nu fie cu supărare. Ai de plătit niște pareale. Dar ce e, frate? Ce s-a întâmplat? Nică, al tău m-a furat și cănepa mi-a tutit și cereșul ogolit. Tată roșu de rușine, după ce îi plătește bine, îi salută cum se vine, apoi m-a luat la rând pe mine. Împielețatule, ce-ai gândit? Cireșe ți-au trebuit. Vin aici, că-ți dai o ție, de nu ți-a mai trebuit cât ai fi și ai trăit. Să vă spun ce a urmat. O bătaie am mâncat, de mi-o aduc și azi aminte. Însă tot n-am fost cu minte. Ceva dreptate, măicuța mea. Copil cu minte, popă cinstit, însă nu s-au pomenit. Mă trezește mama de dimineață. Scoală-te, Ionica, spală-te pe față, iute te îmbracă, haide de mănâncă. Că altfel mai băiete, pupăza te spurcă. Dar e așa, ăsta-i chinul viață. Pupăza mă, scoală-te de dimineață. Pu, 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 ea cântă întreaga vară. Când somnul mai dulce, pupăza mă scoală. Mama îi trimite până în balea seacă să ducă de mâncare unul prăjitori. Cu un coș în mână, iată Nică pleacă, drumul lui ajunge la tirul cu flori. Pupu, puho, de pupăza cântând. Îți arăt eu ție cu ce armenesc, din pricina ta din zor mă trezesc și să scap de tine mi-am pus în gând. Nică urcând de încetișor, pupăza o află stând pe cuibușor.
Apoi ce tare mulțumit. Taci, Leliță, că te-am căptușit. Te apucai de creastă, dar da cu fișarpe. Și te frică, Nicolo, să se scape. Iată cu o piatră scorbura stup și plec de mâncare la când să o duc. Dar când mă întoarce, va fi vai de tine. Până ora 10 am să dorm de mâine. Vieții lingurari tot priveau în zare, să le aducă Nică ceva de mâncare. Și de foame tot cântau de zor, cu foc cu toții pe ogor. Parcă-l văd pe Nică, uite-l frățioare, a adus mâncare la prânzul cel mare. Mai ieși sleit, asta nu e bine, mai bine băiete, te mâncăm pe tine. Ia lăsați, mai băiatul, cel vinovat. Du-te, mai băiete, înapoi în sat. Nică se întoarce apoi în sat. Popoza dintre ei însă n-a scăpat. Băiatul iar pe la tei se abate, popoza înăuntru tare se mai zbate. Te-am găsit, Leliță, nu mai ai scăpare. Te ascund acasă, în podul cel mare. N-ai să mă mai scol de dimineață, o să simt în fine că sunt în vacanță. Odată vara, pe aproape de moș, mă furișez din casă la moș Vasile, fratele tatei cel mai mare, să fur niște cireșe. Și mă chitesc eu mintii cum să fac să nu mă prind. Să rămână mătușă mărioară, vărul Ion e acasă, să ne ducem la scăldat. Noi acasă, vărtul Ion, s-a dus cu moștul Vasile să cumpere niște somani. Apoi, dar, rămâi sănătos, mătușă mărioară, și-mi pare rău că vărul Ion noi acasă să ne ducem la scăldat. Dar în mintea mea, știi că am nimerit-o? Bine că nu s acasă și de n-ar veni de gravă, și mai bine ar fi. Scurt și cuprinzător, îi sănul mâna mătușii, luându-mi ziua bună. Ies din casă cu chip că mă duc la scăldat. Mă furișez pe unde pot și când colo mă trezesc în cireș. Și încep a cărăbăni cireșe sunt crude coapte cum se găseau. Dar bine, diavole, ai scăldatul, scoboară-te jos. Tâlharule, că te-ai învățat eu minte. Dar cum să te dai jos? Că jos era prăpădenie. Și vede ea că nu mă dau, zvâr, aruncă cu bulgăr în mine, dar nu mă chitești. Apoi zici, stai mai, tâlharule, că te-i căptușe ea, mătușa mărioara. Da, atunci eu mă dau iute pe o creangă și stup în cânepă. Și eu fuga și ea fuga până dăm toată cânepa jos la pământ. Și după ce facem noi trebușara asta, nu știu cum, mătușa mărioara se împătmălește în cânepă și cade jos. Iar eu te sar gardul și mă duc acasă, fiind tare cu minte în ziua aceea.